Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi voi face citirea pentru previziunile energiei lunii noiembrie. Aceasta se aplică tuturor celor care au Soarele, Luna și Ascendentul în Leu. Haideți să vedem pentru voi, dragii mei, care este tema principală a lunii noiembrie, ce puteți face și cum le puteți depăși. Liniște. Avem așa, liniște, o lumânare. O lumânare care înseamnă o idee, din liniște, atunci când mintea noastră tace și nu mai umblă, nu se mai agită, primim răspunsurile potrivite, primim răspunsurile de care avem nevoie pentru a putea ieși dintr-un impas sau pentru a putea ajunge la un nivel de realizare. Avem aici semnul astrologic al Peștilor, care vorbește despre compasiune, empatie și înțelegere la un nivel foarte profund, și avem numărul 43, dar și separat cifra 4 și cifra 3. Cifra 4 vorbește despre stabilitate și cifra 3 vorbește despre copilărie, vorbește despre eter, vorbește despre lipsa condiționărilor, despre lipsa credințelor proprii, despre lipsa tiparelor pe care noi le avem în subconștient și de care evident că nu suntem conștienți. Vorbește despre o liniște în copilăria voastră care posibil v-a lipsit sau despre o liniște din copilăria voastră de care vă este dor. Vă întoarce cumva energia aceasta a scorpionului și a lunii noiembrie către copilărie sau către nevoia de a vă descoperi tiparele și credințele existente în subconștient pentru a putea ajunge la un progres favorabil vouă în toate ariile vieții voastre. Haideți să vedem. Și floarea de nu mă uita. Ceva ce s-a întâmplat în copilăria voastră este foarte pregnant, iar acum pe sezonul Scorpionului aveți ocazia să scoateți la suprafață, la iveală, să aduceți lumină într-o problemă, într-un conflict, într-o apăsare, într-un gând care a stat acolo cu voi toată viața. Pe zona relațiilor avem 10 de spade, faetonul și 7 de bâte. Avem nevoie să depășim o situație grea prin care ați trecut, o situație, unii dintre voi o depresie. Posibil să vă aflați exact în fața unui sfârșit de ciclu, unui sfârșit într-o relație, alături de care, de fapt nu alături, moment oportun acum creat cumva din univers pentru care să aveți forța necesară să faceți pași înainte. Faetonul vorbește despre determinarea de a merge pe drumul potrivit, despre determinarea de a merge înainte și de a depăși această frecvență a lui 10 de spade, iar 7 de bâte vorbește despre am purtat singur de grijă și despre a avea curajul în sfârșit să mă apăr. Unii dintre voi, dragii mei, în luna noiembrie acum aveți ocazia să ieșiți dintr-o relație toxică, dintr-o relație care v-a obosit, pentru a ajunge pe un drum mai bun, însă va fi necesar să o faceți cu înțelepciune și cu compasiune. Da, posibil să vă fie greu, însă vedeți că lăsați în spate aici, dragii mei, o situație complexă, complicată și profundă, cu o încărcătură energetică foarte mare. V-ați întors cu spatele la tot ce a fost până acum, mergeți înainte către viitorul vostru și citiți din cartea vieții voastre, adică bazându-vă pe experiența voastră de până acum, acum veți ști ce drum să alegeți, veți ști ce cuvinte să rostiți, veți ști ce acțiuni
să întreprindeți și ce decizii să luați. Ca semne astrologice aici avem Săgetătorul, Racul și Gemenii. Patru de monede vorbește despre a fi prins în această relație, în dorința și nevoia de stabilitate profundă. Fie vă este teamă să faceți un pas înainte pentru că nu știți cum va fi, necunoscutul sperie pe toată lumea, fie veți face pași fermi înainte către o cale stabilă și către stabilitatea voastră, cel puțin la nivel de relație și la nivel amoros. Ia uitați, se repetă faetonul. Clar, luna noiembrie pentru voi, dragii mei, este o lună a acțiunii, este o lună a determinării în care va fi necesar să vă folosiți de compasiunea voastră, de înțelegerea voastră, de profunzimea voastră și să depășiți o situație, fie în care a fost implicat cineva din semnul astrologic al Peștilor, născut pe 4 martie sau cineva care este născut pe 7 martie, fie cineva care are 43 de ani și nu numai, fie ceva profund legat de cifra 7 sau de 7 luni, 7 ani sau vârsta de 7 ani la care voi ați avut, nu știu, un soi de eveniment care va marca profund pe toată viața și trebuie să uitați acel eveniment, dar prin a învăța din experiența aceea și prin a o depăși, prin a crește din asta. Pentru unii dintre voi, să știți că drumul pe care vă îndreptați acum este cel solid și dacă ceva în viața voastră s-a sfârșit aici, luați aminte la cele întâmplate, înțelegeți care a fost scopul, rolul și cauza și mergeți mai departe pe drumul vostru, pentru că vă așteaptă în față o oportunitate benefică. Ceva ce vă doriți din suflet se manifestă în curând pentru voi. Aici am mai intervenit ca semn Taurul și din nou Racul este foarte puternic și avem 9 de cupe. Vedeți că n-am văzut cartea, ceva ce vă doriți din suflet aici se manifestă pentru voi. Iar aici la baza pachetului pentru întreaga citire am 6 de spade, o vindecare puternică. O liniște și o vindecare puternică. Vă găsiți cumva liniștea, dragii mei, pe parcursul lunii noiembrie. Va fi o lună liniștită pentru voi. Pe plan material, financiar, avem spânzuratul, magicianul și cavalerul de bâte. Aici va trebui din nou să fiți foarte cumpătați dacă doriți să întreprindeți orice fel de schimbare, orice fel de investiție, orice fel de achiziție pe care doriți să o faceți în luna aceasta. Aveți puterea să o faceți, veți avea susținerea materială să o faceți, veți avea bani, însă veți avea și un impuls din acesta foarte puternic din interior să cheltuiți posibil niște lucruri. Ori spânzuratul aici spune aveți nevoie, chiar aveți nevoie de asta, iar magicianul atunci când realizează că puterea este la el, că are toate elementele, este și înțelept și câte și mai câte aici, poate să aleagă, da, să cheltuie banii, dar înțelept. Aici, ca semne astrologice, sunt toate semnele de foc implicate, semnul Peștilor și semnul Gemenilor, din nou. Posibil ca din interacțiunea cu cineva din semnul Peștilor voi să fi învățat foarte multe despre cum să gestionați bugetul, cum să gestionați finanțele sau posibil de la părinți de acasă să veniți așa cu un soi de luptă, cu un soi de
nu știu, o teamă de lipsuri și atunci să fie nevoie să ieșiți din această frecvență pentru a vă descurca mai bine de acum încolo. Aveți aici putere deplină. Dacă vă doriți un nou job, îl țineți pe brațe, da, îl țineți în mână, oportunitatea este a voastră. Dacă ceva nu funcționează bine la serviciu aici, în rolul vostru actual și vă simțiți obosiți, depășiți de situație, din nou, există o soluție care se va arăta în urma unei idei care vă vine din senin într-o stare de liniște foarte profundă. Trei de monede vorbește despre serviciu și despre a îmbrățișa plinul, despre a pune mâna pe ceea ce vă doriți atunci când vă doriți. Un progres, un lucru foarte, foarte bun, despre a avea susținere în echipă și despre a găsi și susținere pentru orice nivel de investiție doriți să faceți. Și Împărăteasa vorbește despre plin, din nou vorbește despre bani, vorbește despre împlinire, vorbește despre reușite financiare fabuloase, foarte bune. Pe plan emoțional aici avem Marea Preoteasă, Regele de Monede și Lumea. Încheiați o cercetare, încheiați un posibil proces de investigare a omului pe care îl placeți și acest lucru vă va lăsa cumva într-o stare de mulțumire deplină, vă aduce liniște. Aflați niște vești care până acum v-au ținut cumva în stres, pe care nu doreați să le aflați, sub o formă sau alta voi știați deja adevărul sau îl intuiați, dar nu acceptați acest adevăr sau această veste sau acest mesaj sau această informație, însă această informație va aduce stabilitatea de care aveți nevoie și încrederea de care aveți nevoie. Va aduce stabilitatea, exact cum spuneam, va aduce, uitați de aici, 4 de monede, vă pune pe drumul vostru stabil și liniștit. Pentru unii dintre voi aflați un diagnostic care are legătură cu posibil un copil sau ceva de genul acesta pe care refuzați să îl aflați sau ceva ce nu știați iese la suprafață. Nu este nimic grav sau cel puțin nu pot să-mi dau seama de aici. Pentru alții dintre voi vedeți că puteți să aveți la nivel de retenție de apă niște provocări acolo cu rinichii care să vă facă să vă simțiți amețiți. Asta este exact ce aud. Iar pentru alții dintre voi aflați niște vești care vă liniștesc așa din senin sau nici nu bănuiți de unde, nici nu înțelegeți de unde, despre omul pe care îl iubiți și vă liniștiți. Ce aflați vă liniștește. Se repetă aici, nu se repetă, nu mi-a mai apărut, Marele Preot. Ceva, da, iată, ceva legat de copii pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi aflați un secret din trecut sau ceva din trecut iese la suprafață și acest lucru vă schimbă cumva viața la 180 de grade. Unii dintre voi posibil, da, nu este neapărat obligatoriu, să primiți o moștenire de la cineva la care nici nu vă gândeați. Nici nu vă gândeați la așa posibilitate, nu știu, cineva vă spune, uite, pot să-ți las ție ceva. Pare din filme, dar se mai întâmplă. Iar pentru alții dintre voi, finalizați ceva ce are legătură cu instituții de stat, posibil să vă externalizați, să vă externalizați trăirea, voiam să spun, și să vă externați din spital dacă ați fost internați, dar liniștiți.
Ca semne astrologice la relație, am spus, avem la relație la plan material avem Gemeni, Pești și toate semnele de foc, mai avem Taurul sau Balanța și Capricornul, iar la partea aceasta de relație avem Săgetătorul, Pești, toate semnele de pământ cu precădere Taurul, foarte puternic Taurul cu aceste două cărți aici. Bun, mai iau o carte Oracol ca sfat. Este o lună foarte bună pentru voi, să știți. Compasiunea. Este o lună a compasiunii, este o lună a înțelegerii. Faceți pace cu cineva din trecut cu care posibil să fie avut niște conflicte de natură financiară, care să vă fi dezamăgit sub o formă sau alta, sau cu cineva din trecutul vostru care are legătură sau pe care îl știți de mic copil, sau compasiunea să fie aici necesară pentru ca voi să puteți face un pas înainte. Dacă vorbim despre această eliberare dintr-o relație care nu mai funcționează, atunci cu această compasiune înainte și în brațe, da, în mâini, veți face pași către vindecarea voastră, către liniștea voastră și către împlinirea voastră, pentru că aveți de 2 ori aici faetonul care vă duce pe direcția potrivită și această închidere pe care până acum nu ați vrut să o acceptați, deși știați că acest lucru trebuie să se întâmple. Iată, avem roata norocului aici, se repetă roata. Închideți o situație, treceți peste, depășiți peste, energia lunii noiembrie vă ajută să depășiți o situație critică în care ați fost implicați, un conflict, o durere, o stare de depresie și să vă simțiți mai bine, să faceți pași stabili către starea voastră de bine și către reușița voastră și către relația potrivită. Aici avem semnul gemenilor la partea materială. Posibil să studiați ceva sau să ajungeți să fiți cumva un soi de maestru pentru ceilalți, iar aici la partea aceasta a stării emoționale avem inițiala J, poate fi un nume, poate fi ziua de joi sau poate fi bucurie. Bucurie. Vă veți simți bucuroși, dar mai mult decât atât, liniștiți pe parcursul întregii luni, mai ales după prima săptămână încolo. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, vă doresc un noiembrie minunat și plin de iubire, să ne reauzim sănătoși și data viitoare. Pa, pa!